Salut și bine vă regăsim la un nou video în care asta îmi vom pușca două petarde. Uitați, două petarde făcute de mine. Deci, cei care vreți să vă faceți, e simplu. Aveți nevoie de hârtie din asta, hârtie din asta și o cutie de cribite. Sau chiar două, dacă vreți să folosiți, să puște mai tare. Deci o să dăm cu săcurea. Dacă vreți să puște mai tare. Eu am pus doar un pachet. Deci, uitați-ți. O punem aici. Lăsă curea și dăm. Stați puțin. Nu știu cum să fac, să pui să stai trepiedul. Adică trepiedul. Telefonul. Cam așa ceva. N-ai nici așa ceva. Așa. Așa. Vedeți ce vede. Bun, băieți, să începem. Cer puțin mie cam teamă să dau. Deci, uitați, acolo este. Și dăm. Cel puțin mi-e cam frică să dau. Băieți, mi-e frică. O să punem și o să dăm cu piața. Dar, nu, băieți, o să dăm. Dar, ce să zic, mi-e cam frică. N-am făcut chestia asta niciodată. Așa că, puțin. Nu merge tare. Dați băieți, dăm așa. Nu merge băieți, așa. În orice caz. Vreau să văd ce să dăm. Cu rulețe, băieți. Dăm cu rulețe, da. M-am hotărât, dăm cu rulețe. Deci, sunteți gata să vedeți? 3, 2, 1. Deci, am dat cam rău, băieți și fete. Acum, 3, 2, 1. Se pare că nu merge. No, hai încă să vezi. Nu. Ce pușcă? Da? De șână, da. Vezi că filmează. No, ia, uite-te cum pușcă. Ai auzit-o? Ce? Băieți, o pușcat. Mai punem una. Ui, calde să-și bagi. Băieți, uitați-o. Pușcă, dar pușcă foarte încet, că am pus doar una. Ia uite. N-ai văzut-o că pușcă? Uitați, băieți, ce-o făcut. Mai punem a doua petardă. Mai am una. Și mai dăm o dată. Mai dăm încă o dată. Ați auzit, băieți? Pușcă. Dar pușcă foarte încet. Și să încerc buntă repede. Haideți să mai dăm de 2 ori. Încă o dată. O mai pușcat. Băieți, deci, așa. O să vă și învăț. Deci nu sunt periculoase deloc, băieți. O să vă învăț cum să face să puște. Bun. Cam atât s-a avut video. La revedere, pa, pa.